Bună! Eu sunt Gabriel și te invit ca în următoarele minute să descoperim împreună Livresc, o platformă integrată pentru realizarea, publicarea, editarea, consultarea și gestiunea online a cărților, materialelor și resurselor digitale interactive pe care o poți accesa la adresa livresc.com. Livresc este o platformă full responsive, adică își adaptează conținutul pentru orice tip de ecran, pentru lucrul pe o multitudine de terminale și ecrane, de la desktop la smartphone. Ce este foarte important este că utilizarea Livresc nu necesită cunoștințe IT avansate și permite realizarea rapidă și cu costuri reduse a unor materiale digitale interactive de calitate. În pagina de start se găsesc informații despre platformă și despre funcționalitățile sale. Tot de aici, din pagina de logare, se pot accesa cele două componente principale ale platformei. Zona de editare, denumită Livresc Autor, respectiv biblioteca platformei, denumită Livresc Library. Zona de editare se accesează cu un click pe butonul Livresc Autor sau direct la adresa autorlivresc.com. Dacă nu ești deja logat în platformă, apare o pagină de logare în care se introduc datele de logare, acum se ajunge în pagina principală a acestei componente a platformei, care la rândul ei are două părți principale. Prima este zona de atelier, în care realizez resursele primare: imagini, clipuri audio, clipuri video, galerii, teste, aplicații sau alte tipuri de resurse. A doua componentă a acestei zone este organizatorul, depozitul personal în care păstrez resurse interactive, secțiuni și proiecte. Tot în această pagină găsești informații despre versiunea platformei și despre politicile generale și de protecția datelor personale. Pagina de intrare a editorului mai oferă și informații despre tipurile de resurse folosite. Le putem vedea în această zonă a ecranului. Butonul My Account permite modificarea datelor de identificare, cum ar fi numele sau parola, și de asemenea permite modificarea limbii în care sunt afișate meniurile programului. Livresc are la bază conceptul de resursă. O resursă este un element constituent al unei cărți, creat sau exportat în organizator în scopul unei folosiri sau refolosiri ulterioare. Tipurile de resurse folosite de Livresc sunt imaginile, galeriile de imagini, clipurile video, clipurile audio, testele, aplicațiile și atașamentele de diferite tipuri de fișiere. În afară de resursele menționate, Livresc mai lucrează cu două concepte de bază: secțiunea și proiectul. Secțiunea este elementul constituent al unei cărți, echivalent cu capitolul sau cu subcapitolul, sau, din punct de vedere tehnic, cu o pagină web. Proiectul este ultima etapă în realizarea unei cărți înainte de exportul acesteia în forma finală. De la început, trebuie subliniat că platforma a fost concepută să salveze automat toate modificările realizate în diferite etape de lucru, așa că nu este nevoie să căutați un buton Save. Dacă nu sunteți mulțumit de modificările făcute și doriți să reveniți la o versiune anterioară, aveți la dispoziție o funcție Undo care memorează ultimele 100 de operații.
Vom analiza în continuare secțiunea Organizator, pe care o activăm de la butonul corespunzător. Observăm în stânga paginii butoanele care permit gestiunea resurselor partajate, care permit vizualizarea resurselor utilizate recent și gestionarea resurselor șterse. De asemenea, avem o zonă în care putem filtra după diferitele tipuri de resurse. În partea superioară a paginii sunt butoanele de lucru cu resurse și directoare. În prima zonă avem cele două butoane folosite pentru vizualizarea în diferite moduri a resurselor și directoarelor. Primul buton permite sortarea în ordine alfabetică, iar cel de-al doilea schimbă vizualizarea între cele două moduri, de tip pictogramă sau de tip listă. În ambele variante observăm că pictogramele ce sunt asociate diferitelor resurse identifică tipul acestora și mai avem de asemenea un semn distinctiv pentru resursele care sunt partajate. O a doua zonă o avem destinată creierii de resurse sau de directoare. În următoarea zonă avem butoanele cu care avem diferite interacțiuni cu resursele disponibile, respectiv informații despre resursă, posibilitatea de partajare, editarea resursei, redenumirea, duplicarea, mutarea sau ștergerea acesteia. Tot în partea de sus a ecranului avem și zona de căutare ce ne permite identificarea rapidă a unei resurse după numele acesteia. În zona centrală a paginii putem observa directoarele și resursele existente. În directoare, accesul se face cu dublu click, iar navigarea se poate face foarte ușor în modurile pe care le cunoaștem de la alte aplicații. Resursele trebuie realizate doar dacă dorim să le folosim în document, în ferestre de tip pop-up sau să le folosim de mai multe ori. Altfel, resursele pot fi realizate direct în secțiune și nu este nevoie să fie separat salvate în organizator. Resursele se pot realiza și mai târziu, atunci când avem nevoie de ele, sau pot fi realizate în secțiune și exportate de acolo în organizator. Realizarea unei resurse noi poate fi făcută în multe moduri, atât din organizator cu ajutorul butonului de creare de resurse, care ne duce într-un ecran de unde putem selecta tipul resursei pe care dorim să o realizăm, sau, de asemenea, din atelier. Pagina de intrare în atelier este destinată creierii unei noi resurse. Dacă nu avem pagina respectivă, datorită faptului că am accesat deja o resursă existentă, putem să realizăm acest lucru cu ajutorul butonului plus, care se găsește în linia care arată titlurile resurselor deschise în atelier. Ecranul zonei din atelier diferă în funcție de resursa cu care se lucrează. Pentru exemplificare, creăm o resursă de tip imagine. Toate resursele nou create conțin un element predefinit, în cazul nostru o imagine. Și de aceea este normal ca să introducem imaginea pe care noi ne-o dorim. De exemplu, ne alegem această imagine a unei hărți. În continuare, putem să adăugăm o descriere, de exemplu, harta lumii, și
Și de asemenea putem să adăugăm un mesaj de ajutor. Avem posibilitatea după aceea, în partea dreaptă, să realizăm o serie de acțiuni, cum ar fi introducerea unui titlu, hartă de exemplu, unei teme de culori sau alte elemente legate de designul acestei imagini, modul în care aceasta este vizualizată. Pentru cei care se pricep, avem disponibilă și posibilitatea de a lucra în CSS pentru o stilizare avansată. Ce mai putem realiza pentru respectiva resursă? Putem să o redenumim, așa cum este și normal, harta lumii. Am redenumit-o. Și putem să apelăm butoanele de undo, redo, de sincronizare, de export în organizator, dacă acesta nu era deja salvat în organizator, și de vizualizare, astfel încât să ne dăm seama cam cum ar arăta introdusă într-un element de tip secțiune. Avem posibilitatea de asemenea de a lucra pe diferite tipuri de ecrane, astfel încât să ne dăm seama cam cum ar arăta pe ecranul unui smartphone sau pe ecranul laptopului. După realizarea resurselor, se construiesc secțiunile, adică părțile componente ale proiectului final. Pentru exemplificare, din organizator vom deschide o secțiune deja realizată și folosită pentru testare. Structura unei secțiuni este dată de rânduri. Observăm un rând, încă un rând, un alt rând și așa mai departe. Pe fiecare rând există un număr de celule, fiecare celulă conținând un tip deosebit de resursă. În cazul nostru, observăm resurse de tip imagine și resurse de tip text. Structurarea în această formă a secțiunii se face foarte ușor. Pentru aceasta avem la dispoziție elementele de structurare care se găsesc în stânga ecranului. Putem introduce linii care au o singură celulă, care au două celule sau trei celule. Observați că ele pot fi introduse în afara rândurilor existente sau într-o celulă deja existentă. De asemenea, mai avem posibilitatea de a introduce separatoare, cărora le putem modifica și dimensiunea. În mod similar, și celulelor deja existente le putem modifica dimensiunea. După aceea, în fiecare dintre celule, putem introduce un tip de conținut. Avem tot în partea stângă diferitele tipuri de conținut disponibile, respectiv text, imagine, resursă audio, resursă video, galerie de imagini, un test de tip quiz, o aplicație sau un atașament. Putem să introducem de asemenea în interiorul secțiunii zone peste care se poate trece doar după rezolvarea unei sarcini specifice. De asemenea, avem posibilitatea de a introduce și o resursă din organizator. Haideți să vedem cum se face acest lucru. Introducem o resursă din organizator în acest loc, după care suntem invitați să ne alegem imaginea pe care dorim să o introducem în punctul respectiv. Haideți să introducem imaginea tocmai realizată și observăm cum aici imediat ne-a apărut resursa respectivă. Dacă vreau să introduc text într-una dintre celule, am la dispoziție un editor care are suficient de multe funcții ca să ne poată ajuta să realizăm ceea ce ne dorim. Avem inclusiv posibilitatea, vedeți, de a modifica atât culoarea textului cât și culoarea fundalului
Și dacă ne pricepem, avem posibilitatea și de stilizare avansată folosind limbajul CSS. Avem, iată, un astfel de exemplu în această zonă. Avem posibilitatea, de asemenea, să introducem diferite elemente din design din cele care sunt predefinite. O altă posibilitate este de a introduce așa numitele bookmarks-uri, semnele de carte, marcând diferite elemente ale textului, ale secțiunii și marcându-le după aceea pentru a putea fi găsite ulterior. Ele sunt foarte necesare pentru realizarea mai târziu a cuprinsului cărții finale. În partea superioară avem o serie întreagă de funcții care se aplică sau întregii secțiuni sau diferitelor elemente care sunt selectate la un moment dat. Avem, ca și în cazul precedent, cele 3 butoane de undo, redo și de sincronizare. Avem un buton care observați că marchează întreaga secțiune pentru o comandă ulterioară. Avem un buton de informații care se referă de asemenea la întreaga secțiune. Avem un buton de export în organizator pentru secțiunea care este marcată, de redenumire. Avem posibilitatea de a secționa o secțiune deja existentă în 2 separate. Avem posibilitatea de a introduce un bookmark, de a edita o resursă, de a o copia, de a o tăia, de a o lipi, de a selecta elementul superior. Observați cum de la un rând s-a trecut la rândul superior și avem posibilitatea de a șterge întreg elementul respectiv. De asemenea, avem posibilitatea de a vizualiza în diferite moduri zona de lucru. În primul rând avem posibilitatea să facem să dispară contururile ajutătoare sau să vedem cam cum arată secțiunea atunci când ea va fi exportată pe diferite tipuri de ecran. Iată cum arată pe un laptop, pe un smartphone, îmi cer scuze, și putem vedea și modul în care textul a fost reorganizat datorită faptului că aplicația este full responsive. Revenind acum la un ecran de tabletă, observăm din nou modul în care textul s-a reașezat și iată și ecranul pentru un laptop sau un desktop. Proiectul este ultima etapă în realizarea unei cărți, înainte de exportul acesteia în forma finală. Vom arăta elementele de bază ale unui proiect, plecând de la un proiect deja existent, pe care îl deschidem din organizator. Proiectul este o grupare structurată de secțiuni care formează cartea. La deschiderea unui proiect, suntem direcționați în pagina în care sunt gestionate secțiunile. Observăm în partea stângă butoanele de acces către 5 pagini de lucru diferite, pe care le analizăm în continuare. În prima pagină gestionăm secțiunile care vor forma proiectul. Avem posibilitatea de a crea o secțiune nouă, goală, direct în interiorul proiectului, urmând ca tot în interiorul proiectului să facem secțiunea respectivă, să o aducem în forma finală, sau avem posibilitatea de a adăuga o secțiune din organizator. De asemenea, secțiunile deja introduse în proiect pot fi reașezate doar trăgând de ele cu ajutorul mouse-ului. În următoarea pagină se aranjează cu ajutorul bookmarks-urilor deja existente cuprinsul cărții realizate. Observați că toate bookmarks-urile pot fi folosite pentru realizarea tabelului. Acestea pot fi așezate în diferite poziții. Avem de-a face cu un cuprins structurat și de asemenea putem să edităm
orice element al acestui tabel, realizând modificări ale textului, tipului de caracter, culorilor folosite și așa mai departe. În următoarea pagină avem o zonă de preferințe. Aici putem să alegem titlul pentru cartea realizată, putem să alegem o temă de culori, imagini de fundal, modul în care sunt lansate resursele, modul în care se face navigarea cu scroll infinit sau secvențial, ce anume elemente din aceste bare să apară pe ecran sau să nu apară în forma finală. În pagina a patra avem elementele de identificare ale cărții finale, respectiv coperta acesteia, titlul pe care dorim să îl aibă, autorii cărții, conținutul cuprinsului, putem să adăugăm descrierea cărții, din nou un cuprins, cuvinte cheie pe care să le folosim în operațiile de căutare și chiar atașamente. În final, avem posibilitatea de a observa, de a vedea o statistică a conținutului cărții respective, respectiv numărul de secțiuni și toate elementele interactive pe care le avem la dispoziție. În momentul în care am finalizat toate aceste elemente, avem posibilitatea de a vedea proiectul în forma sa finală și, bineînțeles, posibilitatea de a-l exporta. Exportarea se poate face în mai multe moduri. Se poate exporta un pachet arhivat care după aceea să poată fi utilizat în orice browser, independent de existența sau nu a unui cont livresc. Putem să exportăm pachetul în format SCORM, care să fie utilizat după aceea în platforme de e-learning, sau poate fi trimis spre publicare în biblioteca platformei. Și o să vedem mai departe în bibliotecă ce se întâmplă acolo. Trebuie menționat faptul că publicarea pe pagina principală a bibliotecii nu se poate face decât cu aprobarea unui supervizor. Pentru accesarea bibliotecii, din pagina de logare, avem la dispoziție butonul de bibliotecă. Biblioteca are două zone distincte. Avem pe de o parte zona publică, în care găsim toate cărțile, resursele salvate aici de-a lungul timpului de diferiți autori cu aprobarea managerilor, administratorilor platformei. Avem posibilitatea de a ordona după categorii, avem recomandări ale editorului, avem posibilitatea de a vedea resursele nou adăugate și, bineînțeles, și posibilitatea de a vedea toate resursele. O a doua zonă este zona raftului personal. Aici apar toate resursele realizate de către un autor și trimise spre publicare. Ele apar automat aici și, dacă sunt aprobate, după aceea vor apărea și în biblioteca principală. Tot în această zonă se regăsesc și resursele din bibliotecă accesate de către deținătorul contului. După cum puteți observa, lucrul este deosebit de simplu, intuitiv și vă urăm mult succes în utilizarea platformei Livresc. La revedere!